Mă, nu există, eu n-am pățit niciodată așa ceva. Oricât de îndrăgostit ai fi, dacă te lovești aici în surloiul piciorului ternosul ăsta, te doare de muri. Du-te, mă, dai. Dar cine e, mă? Du-te, mă, de aici, nu pot să spun. Îl cunosc? O cunoști? Bine. M-am combinat cu ea? Nu știu, da, oricum nu contează, că acum e prințesa mea. Și dacă este treaba cum vreau eu, păi sunt în stare să vând mașina, mă. Iau alta nouă, ai nebunit. Păi ce ai bani, mă? Păi n-am, dar fac rost. Ia, faci rost. De unde faci rost? Nu, că vreau să fac și eu rost. Mi-au serviciu, mă duc la serviciu. Tu crezi că dacă ți-ai servici, faci rost de bani, mă? Păi da. Nu e, mă, așa ce eu nu i-am văzut pe ăștia să duc la serviciu acolo și e și obosit și nici n-are bani, înțelegi? Să duce degeaba. Am crezut că e vreo combinație de asta șmecheră, să facem și noi un ban grămat. O, fratele Pandele. Ce faci, mă, de-ai lăsat aici cu berile astea nebăute? Dă-le dracu de beri, mă. Ce e, mă, ce ai pățit? M-a încertat cu nevastă mea rău de tot, bă, cred că pleacă la măsă. De ce, mă? Ce s-a Mi-a întâmplat? stricat și televizor. Cum, mă? Cum ți-a stricat televizorul? A dat cu el de pământ. De ce televizor aveai, mă? Plasmă, mă. Mam. Cum, mă? Și de ce a dat cu ea de pământ, mă? De nervi, mă, că a apucat-o geloziile. Ma? M-a mirosit și acum face ca toți dracii, mă. Bă, firar dracu de prost ce sunt, bă, nu știu ce am, mă, ci cu mintea mea, de mă apucă pe mine așa din când în când să mai schimb meniul. Și a mea mă miroase și de fiecare dată face la fel, bă. Data trecută a stricat frigiderul. Noroc că acum el a reparat, ca că dracii l-a și pe ăla. Gianinuțo, Gianinuțo. Ce ai zis, mă? Păi numai proasta e de vină, mă. Cine? De ce o faci, mă, proastă? Păi cum dacă numai din cauza ei? De ce din cauza ei, mă? Gianina, mă, nu mă lasă în pace. Cum adică, mă, nu te lasă în pace? Uite așa, de câte ori mă vede pe stradă, se dă la mine. Ia uite, cum stătea, mă, Gianinuță la tine? Cum adică? Și aveți, mă, nu era cea din aur aici când m-a pișcat așa de burtă și a mea nebunit? Gianina! Da, mă, nu erați aici? Când te-am pișcat, mă, de burtă? Bă, ce aveți, mă, vorbim să ne aflăm în treabă? Ce dracu, mă, adineauri când era aici și m-a ciupit de burtă așa, mai ca o bagaboantă? Deci- Ieri, când m-a văzut, m-a mângâiat pe gât, alaltă ieri, mi-a dat o palmă peste fund. Păi ce mie mi-a dat, mă, o palmă peste fund? Și m-a pupat și pe gât? Iana, Și m-a mâncat și așa pe cap când a venit aici, mi-a... Bă, știi ce, mai dă-o, mă, ăsta de panoramă, mă, că eu de-aia, mă, dacă am văzut că e loc, m-am băgat. Stai, mă, puțin, că și eu m-am îndrăgostit de ea, că eu am crezut că face așa numai cu mine, mă. Bă, dar stați, mă, nu mai luați, mă, și voi așa vă... Aprindeți unul, stați, mă, rămânem pe bucurie, mă, ce v-a luat așa valul ăsta? Rămânem pe bucurie, mă, o bere mai oară. Uite, și tu plânge masă, mai e o bere, mai am o bere cineva? Bă, dar tu pentru Gianiuța vrei să schimbi mașina, mă? Da, mă, Ma, toată. Unde a luat-o? Nu știu, bă. Du-te tu pe acolo și mă duc eu pe aici. Pe acolo. Păi da, nu împart eu banii cu voi? Ce-i dracu? Bună! Ce faci, mă, unde pleci așa pornită? Uite, o caut pe Gianina. Și tu? Și eu. Zicea cineva că a luat-o pe aici și altcineva că a luat-o pe dincolo. Păi normal, umblă, că e în curse. Dar tu de ce o cauți? Uite, vreau să stau puțin de vorbă cu ea, că să cam dă la bărbatul meu. Că mie așa mi se pare. Ai, eu păruiesc direct, că mie nu mi se pare că la bărbatul meu chiar s-a dat. Și zic eu că nici ție nu ți se pare, că sigur și la al tău s-a dat. Mă, tu vorbești serios? Că mi-a zis și vecina că și la bărbatul s-a dat. Da, mă, asta s-a pus pe tot satul. Bă, ce stați, mă, în drum aici ca proastele? Aici va găsi ședința? Ce vrei, fă? Ai văzut-o pe Gianina? Am văzut-o, adineauri a trecut. Și unde s-a dus? Uite încolo. Ia, hai, mă. Ia, stați așa, dar ce treabă aveți cu ea? Uite, vreau să stau puțin de vorbă cu ea, că s-a dat la bărbatul meu. Și la bărbatii tu? Și la bărbatul meu. Păi și la bărbatii meu. Auzi, tu ai treaba cu? Acum nu. Ia, hai cu noi să-i punem la asta un Hai. pic părul pe moață, Ia, dar altfel nu se botolește. Nimic, nimic. Bă, dacă nu punem mâna pe el mai repede, cheltuie toți banii. Asta-i, bă, că nu se leagă, nu se leagă. Păi și el. Și eu îl găsim. Hai repede să ajungem înaintea lui. Unde, bă?
Opa! Aha! Bun. Deci, cineva a intrat, a luat o bere, a băut-o și a plecat. Hopa! A băut 2 beri. Ce faci, mă? Ce faci? În această unitate s-a consumat bere. Da? Am niște întrebări pentru dumneavoastră. Ați fost de față? Băi, te mă de unde ai venit tu și lasă-mă în pace, mă. Te mă, că poate ai treabă. Numele, prenumele și ce treabă aveți aici? Dacă îți dau eu un jut în cur acum e, a? Sunt bun, mă, este? Sunt bun tare, imediat mi-a dat seama, mă. Mi-a dat seama imediat. De ce ți-ai dat seama? Că s-a băut berea aceea, știi cum mi-a dat seama? În primul rând, miroase a bere, sunt capace de bere pe masă, sticle și mesele la care să bea bere. Băi, sunt bun tare de tot, mă, deci asta e meseria care vreau să o fac toată viața. Ce meserie e asta, mă? Ce vrei tu să faci toată viața? Mă fac polițist, moviță! A? Tu, polițist? Da, bravo, mă duc la Slobozia să dau examen. Ce examen, mă? Examen de polițism, mă, și fii atent că nu sunt singur, merge mai mulți din sat. Merge al Cococi, merge al Popușoi și merge și Nelu Streanță. Toți proștii v-ați adunat. Păi ce, bă, la Slobozia îți dă examen de poliție? Da, bravo, cum să nu se dea, să dă! Cred că a rămas fără polițist și de-aia să dă. Și e unul din sat care deja a luat examenul de polițist, Popic! A? Păi ce, mă, Popica lui Misiric o să fie polițist? Zici și tu, mă, adică poate prostul ăla și nu pot eu, mă? Păi, poți. Că asta mi-e și frică, că tu poți. Ce, mă? Mă, tu vrei sigur să te faci polițist? Da, bravo! Fii alte, mă fac polițist. Și fiind polițist aceeași la noi, mă fac coleg cu Robi, mă. Noi și așa ne înțelegem bine. Să știi că dimineața am fost la el la secție să văd dacă am loc de birou. E loc de un birou așa micuț și un scaun, că vreau să stau jos pe scaun, nu stau în picioare ca prost. Dai seama, toată ziua cu colegul Robi amândoi, pe cafele, pe cărți, gogoși din alea cu gaură ca polițiști adevărați, gagici, bubuială. Nu-ți dai seama cum o să curgă gagicile când mă fac polițist? Hai de cap! Și le zic la ăștia. Mie nu-mi dați Logan, că eu nu pot să fac urmărit din alea periculoase cu Loganul. Mie îmi trebuie BMW-ul, să bagonetă de aia mare să-i prind. Numai că am și o rugăminte la tine, dacă vrei să-mi dai și mie Adidas și aia tăi albaștri, că mâine e examenul, știi? Și nu vreau să mă duc îmbrăcat așa, vreau să mă duc îmbrăcat ca lumea. Examenul între 8 și 11, știi? Dar eu nu vin imediat după examen. Mai stau așa până pe seara, așa mă plimb pe acolo. Becher tare de tot și fii atent. Fii atent, Greta și Bulan. Dacă îmi dă Bulan, să vezi Bulane pe cărcă ce le dau la ăștia care mă supără până sat pe aceea. Ei, bubui! Uite așa, miții. Bine, mă, deci tu vrei să te faci polițist neapărat, da? Da, bravo, deci e viața mea. Bine, mă, fie. Vino încoa cu mine până în spate să arăt o șmecherie. Ce mi-arăți, mă? Vino, mă, să arăt ceva șmecher de tot. Iată. Ia. Deci vrei să te faci polițist, da? Da, mă, da. Ia, vino, mă. Ce, mă? Vino încoa și stai aici în cameră, ai înțeles? De ce, mă? Uite așa, nu ești din cameră, mai înțeles? Stai, mă, fii atent, prostule, sări pe geam, prostule! Ia să mă pe geam. Nu, bă, că-i greti. Fii atent, prostule, că eu trebuie să mă duc să dau examenul. Bă, tu stai aici în cameră și nu te miști de aici până nu trece examenul, mai înțeles? De ce, mă, dacă eu trebuie să dau examenul să mă fac polițist? Păi tocmai asta e panoramă, că tu poți să duci acolo și să iei examenul, să te faci polițist și după aia stai la oameni amenzi pe stradă. Și ce, mă, nu e bine, mă, că am și eu servici? Bă, e bine, bă, că mie îmi place că tu ești fratele meu și eu te iubesc. Mie îmi place că tu vrei să-ți faci un servici. Dar nu poți să te faci polițist, mai înțeles? De ce? Uite că nu poți să te faci polițist. De ce, mă, Bă, lasă-mă? ieși tu te dracu de aici, că măcar atât să fac pentru țara asta. Stai aici, că nu poți să... După aia umbli pe stradă cu cașchete, oprești lumea prin trafic și te-ai amenzi. Parara, mă, care... Fii atent, prostule, că sparg ușa. Vezi că sparg botul ăla de draci de ea, mai înțeles? Da, mă. Nu te mișcă. Mămiță, da la drumul, mă. Hey!
luăm și noi așa, mai luăm o bere, o... Mă, Gianni, mă, dă-o dracu de bere, lasă. Păi nu mă, dar plângem masa, mă. Ce face, frații mei? Hai, ce vă cinstesc? Dar de ce? Să fericim, mă! O bere. Că? Și vezi, poate are niște salam așa cu puțină pâine cu muștar, sau aveți la care cârnați. Bă, vă rog eu, lăsați-i și pe el să bucure câteva berbe, nu stricați plăcerea. Aici puneți mai târziu. Actele la control! Ce căutați, mă, aici? Noi suntem de partea dreptății. Ce dreptate, mă. Luăm de la bogați, de la săraci. Pe care bogați? De ce ați venit la mine? În cazul de față, tu ești bogat pentru că ai luat bani de la brânzoi. Foarte bine, nu ne deranjează. Treaba e de partea noastră. Pe ce parte să aveți voi din banii? Băi, banii de poporum care nu te face că nu știi că nu ai, că ai, da? Și haide, dar tu ce treabă ai cu ei? Păi eu o babardez pe nevasta. Lasă-mă că și noi babardim pe nevasta, dar nu le este nimic în plus. Eu o babardez mai mult. Zi, mă, câți bani ai luat? Dar mă, ce-o treabă tu cu banii Bă, ăia? avem o treabă, spun eu că avem treabă. Fii atent ce treabă avem noi. Ori scoți banii ăia și pui aici pe ca să-i împărțim noi în mod egal și poate ți și tu partea, ori te pași și ți iau eu de tot. Păi de ce să mă bați? Păi de ce să te bat? Ia uite, mă, că trebuie un motiv, bă. Bă, de ce am venit, mă, fără motiv la mine? Hai că mi-am adus aminte. Bă, nenorocitule, mă, de ce-ai babardit-o, mă, pe nevastă mea, mă? Cine, mă? Scoate banii. Una mie? Băi, ești prost. Bă, ești nebun? Bă, ce mai cauți tu pe aici, mă? Care-i treaba cu tine? N-am treabă, mă, cu tine. Dorel e pe aici? Dar ce treabă ai, mă, tu cu Dorel, hă? M-a sunat să-l ajut o treabă. Cu ce treabă? Vrea să se facă polițist și să-l învăț eu niște șmecherii, că mâine are examen. Ce șmecherii să-l înveți tu, mă? Mă, tu vrei să te faci polițist? Nu, mă, Doamne ferește. Păi atunci nu pot să zic că astea sunt treburi numai între polițiști. Păi și ce, mă, Dorele, polițist? Nu, mă, dar vrea să fie. Păi vrea să fie, bă, Robi. Adică nu e. Lasă să-și dea examene și după aia, dacă ai examene și e polițist, după aia vii tu și îl înveți șmecherii. A, mă, deci e aici sau nu? Bă, du-te, bă, și vezi de treaba ta, nu mai stai aici, mă, mai înțeles? Păi atunci îmi dai tu 2 milioane? Dar pentru ce să dau eu ție 2 milioane? Păi eu așa m-am înțeles cu el, să-l învăț niște șmecherii și îmi dă 2 milioane. Dar ce șmecherii nu vezi tu, mă, de asta 2 milioane? Ia zi. Culcat! Ți-am zis, prostule, că sparg ușa, ți-am zis? Da! Hai să mergem! Ce faci, mă? Dă-te la o parte. Nu vreau. Ce ai, mă? Ce aveți, mă? Mă și speriați. Nu știi? Nu. Ia o sfă, nu știe. Hai să-i spunem noi. Păi hai să-i spunem. Ia, hai. Ce să-mi spuneți, mă? Ia fă du-te și ia tot ce ne trebuie în casă. De unde ai, mă, banii ăștia? Ai furat? Hei, vrei sau nu? Eu vreau, mă. Hai, dă-i drumul și cumpără tot ce avei nevoie.
Una minunăție! Chiar și așa. I-ai dat toți banii lui nevastă ta? Da, mă. Hai să cât de băutură te ocupi tu. Ia. Ce faci, mă? Frigele. Iai. Adică iai. Adică eu, băi, eu cu tine beau, că cu tine îmi place ca să beau. Adică când ești bucuros, bei bucurie. Când ești supărat, bem de supărare. Dar când ești bucuros, bem și pe mine mă doare de burta. Da, când ești supărat, bem și mă doare și capul și burta. Ori eu acum la cap sunt sensibil. Nu vreau ca să mă doare capul deloc. Auzi, știi ceva? Ia de drept, ia-o pe toți. Ia pe toți! Păi și tu? Ce, mă, ce să... Fișele, nu banii mă face pe mine, eu fac pe bani. Păi și când nu-i faci? E și mai bine. E și mai bine, pentru că eu atunci când n-am bani, știu cum e, sunt învățat. Dar când am bani, mă sperii, nu știu ce să fac cu ei. Înțelegi că acum, cum să fac bani, ia mă, ca pe modei. Oricum la mine banii nu e niciodată problemă, că lună de lună ia soacră mea pensie. Înțelegi? Hai, dă-o dracu de luna septembrie. Chiar și așa. În nou sincron? Păi, Start. mai merge una. Chiar și așa. Hai, bă, mâncare n-am luat. Că eu am venit să beau, nu să mănânc. E bun și așa. E bun și ai noroc. E bun. Dar ce aveți, mă, fețele astea plouate așa? Hai, bă, că viața e frumoasă, bă! Tot Gianina, mă? Ce? Da, ești așa vesel și bucuros, tragi speranțe la Gianina. Dar de unde știi tu la cine trag eu speranțe și ce speranțe trag eu, mă? Atunci de ce ești așa bucuros și fericit tu, mă? Dar ce, mă, n-am voie? Bă, prostule, noi știm de ce ești tu fericit, că așa eram și noi mai devreme. Așa face Gianina cu toți, mă, ne dă speranțe, dar e vrăjeală, nu e nimic. Fugi, bă, de aici, la mine nu-i vrăjeală, la mine-i treabă sigură, bă! Du-te, mă, de aici. Băi, oricum aveam de gând să schimb viața, mă, s-o las pe nevastă mea, gata! O schimb! Păi și ei zis? Ea știe? Cui nu nevastă mea? Gianinei, prostule! Nu i-am zis, mă, dar nu contează, măi, zic eu! De asta e, împuși doi iepuri dintr-o dată! O schimb și, mă, nevastă mea și iau alta mai frumoasă! Mă, tu ești prost? Bă, n-auzi, mă, că face așa cu toată lumea, dar nu face nimica cu nimeni. Bă, tu n-auzi că eu am ajuns cu ea departe, bă? Păi noi am ajuns cu ea și mai departe, mă, și tot nimic. Păi și de ce face așa, bă? Cred că e nebună, mă. Asta are busul la sticleacă. Că n-are cum. Bă, ce cauți aici, mă? Bă, Dorele, nu așa, bă, caut-o după indicii, bă. Ce indicii, bă, că am văzut-o că a intrat aceea în curte încolo a luat? Bă, n-auzi, bă, că trebuie să cauți indicii? Niciun indici, dacă eu am văzut-o că a intrat, înseamnă că e aceea, e pe undeva pe aceea, pe la Vasile. Păi da, Și păi cum stați, mă, aici? Scuze, domn primar, avem un caz. Ce caz, mă, la mine în curte? Ai o pisică albă? Da. Am mâncat niște pui de vrabie. Bă, Dorele, nu se face așa, bă! La început spui, domnule, ce a făcut pisica dumneavoastră în ultimele 24 de ore? E suspectă la un caz, avem bănuiala că ar fi mâncat niște pui de vrabie. Nu e nicio bănuială, că am văzut eu cu ochii mei când i-a mâncat. Bă, tu nu înțelegi, bă, că trebuie să faci anchetă? Ce anchetă, bă, să mai faci dacă eu am văzut-o cu ochii mei cum mâncată e, așa că avea fulgi la Bă, nu contează, bă, primul lucru pe care trebuie să-l facem e să constatăm fapta, mă, și după aia, mă. Păi da, eu am văzut fapta cu ochii mei, că eram acolo și erai și tu. Păi da, bă, că am ajuns prea devreme, bă, Dorele, dar dacă vineam mai târziu, mă, ha? Ce? Găseam lipsă puii, mă. Noi de acolo trebuie să începem. Lipsesc puii. Mister, cine a luat puii? Păi nu e niciun mister, i-a mâncat pisica lui Vasile, nu e mister. Bă, Dorele, să zicem că tu ai furat o bicicletă, da? Vine cineva la tine și zice, ai furat o bicicletă și tu zici, da, am furat-o. Păi, ce mai face, bă, polițistul ăla? Bă, ăla cum mai face anchetă dacă știe că tu ai furat din prima bicicletă, mă, ha?
Băi, Dorele, nu e așa, bă, nu poți să iei salariul degeaba, mă. Trebuie să te chinui, să rezolvi cazul. Dar atunci dă-mi alt caz, na. Păi nu, hai să-l termin pe ăsta. Păi ce să mai că de acum știu cine e criminal, nu mai e nimic de rezolvat, gata. Ia și-ți mă afară, hai. Stai așa, stai că am găsit un indiț. Iată la ea! Una hadă pisică, doi chiar. Bravo, Dorele, bravo! Deci pisica pe care o cauți tu e prin zonă, da? Bă, dar stai, nu te grăbi, nu te grăbi. Ești sigur că e rahat de pisică? Da, bravo, eu te-are și fulgi în el. Bravo, bă! Gata, hai să mergem să mâncăm. De ce? Păi cum de ce? Că e pauză de masă și după pauză de masă ne culcăm. Eu așa fac, după ce mănânc mă culc. Mai vedem mâine ce mai facem, mă. Păi stăm la ora asta pauză de masă? Băi, eu am 3 pauze de masă pe zi, mă. Hai, și de-aia să rezolvă cazurile așa greu din cauza la pauza de masă, nu? A, nu. Unele nu se rezolvă niciodată. De ce, mă? Că primești un telefon care zice că nu ăla care e de vină, e de vină, mă. Dar cine sună, mă? Cine sună? Ăla pe care nu poți să refuzi, mă. Că te dă afară, mă. Și, na, tu ce faci? Faci pe dracu în patul, vrei să pierzi serviciul? Nu poți. Că tu trebuie să plătești ratele. Da. Și atunci o lași și tu mai moale așa. Că de-aia a apărut modelul ăsta de anchetă, cum se face la noi, știi? Deci tu cauți vinovatul nu că să-l prinzi, mă. Deci tu cauți vinovatul ca să vadă lumea, știi, că-l cauți. Așa, salariile vin, lunile trec și ratele se plătesc. Așa. Înțelegi? Uite, îți mai dau un exemplu acum. Să zicem că, uite, domn primar, de exemplu, dacă ia o piatră și sparge un geam. Deci eu l-am văzut ca sparge geamul, da? Că am și martori, știi, e clar. Și, pac, na, primesc un telefon, știi? Că nu domn primar a spart geamul. Atunci ce fac? Bă, o las mai moale. Deci încep ancheta, da? Dar nu caut ancheta, adică încep ancheta invers. Nu în direcția care trebuie, știi? Cât mai departe de caz, știi? Și așa o duc până la pensie, mă. Știi? Adică, bă, Dorel, dacă vrei să te faci polițist, așa trebuie să faci, că altfel n-ai nicio șansă. Păi, dar eu nu vreau să mă fac polițist așa Păi ca de tine, ce? mă. Nu vreau, mă, vreau să mă fac polițist din ăla american ca lumea, cu urmăriri, cu mașini. Da, LPD, și eu mâinile la spate. Da, du-te, mă, în America, mă. Nu, mă, ia-o, mă, ia-o, mă, pisic. Ia. Ce faci, mă? Du-te, mă, pune cătușele. Ce ai pățit, mă? Mi-a scârtit piciorul. Mamă. Mamă, ce noroc are ăsta, domn primar. Ăsta, dacă era angajat acum, stătea 3 luni acasă, domn primar. Păi dacă își rupea piciorul ca lumea, 6 luni stătea, se uita la televizor. Păi știți ce a pățit unul la noi de la Slobozia? De la poliție. Deci și-a rupt și mâna și piciorul. Domn primar, deci noroc pe ăsta, 8 luni a stat acasă, domn primar, și-a luat salariu. A văzut 43 de seriale, toate sezoanele, domn primar. Și le-a văzut și de 2 ori. Dorele, uite-o, bă! Prind-o! Uite-o, bă! Hai, mă, mai repede! Da, mă, da, ce tu faci, mă, aolo? Ce te uiți, mă, la mine? Ce am mai făcut? Ia du-te acum la Gianina să te speli cu ea pe cap, că e taman bună. Dar ce-am făcut, mă, că n-am făcut nimic? Dar nici mult nu mai avea. Ai stricat și aragazul? Nu, aragazul nu. Dar în rest toate le-am făcut praf. Mă duc să văd ce pot să mai repar. Hai, noroc, mă. Te duci acasă? Ia-mă mâna după mine. Ia ziceți, mă, ce vă face asta, mă? Ce vă place, mă, la ea de face ea și noi nu facem? Un fel de ce are ea și n-am eu, cum era cântecul. Da, exact, ce are ea și nu am eu, de când stu în somn, Gianina. Ia. Cine cântă, mă? Marina, bă, prostule, că așa e cântecul. Marina. Păi hai, mă, du-te și pupu acum, că să vezi că are un bot, uite, atât a umflat. Cam ciufurii tău de draci au luat. Hai de capul tău, amantule. Ia treci acasă, mă, hai, treci, că îți faci bagajul și pleci, hai. Unde plec, mă? Pe unde vrei să pleci, mă? N-ai zis tu că vrei să pleci în lume, să-ți cauți fericirea? Du-te, mă, și caută-ți fericirea, hai! Hai, mă, că am zis și eu așa. Hai, mă, gata cu prietenia, ia, hai! Dacă vrei să vii acasă, dă mâine te întorci la muncă. Păi dar sunt în concediu 2 săptămâni, mă! Bă, te întorci la muncă, am zis. Că eu plec la Sinaia. Sinaia. Un fel de Marina, dar invers.
Exact. De ce pleci tu la scena aia, mă? Eu uite așa, ca să mă relaxez și ca să-mi treacă nervii de-aia. Mă, tu vorbești serios? Oho! Mă, Hai! mă, femeie! Stai, hai, noroc! Stai, mă, femeie! Și tu ce mașină vrei să-ți iei? Ia seama așa. Jim, Recunosc eu râsul ăsta și nu-l recunoști tu? nevastă mea? Eu așa zici. Hai că mai vin. Vin eu. Da, da. Tu ești prost. Băi, ești nebun? Ce faci, mă? Gata, ai făcut cumpărăturile? Firicele, Ce? nenorocire, Firicele. Aoleu, Da, zi, fă, ce s-a întâmplat, nu mai fierbe așa. mi-a furat banii. Băi, ești prost? Păi ești nebun. Cum, mă, cine, unde? Nu știu. Sau poate i-am pierdut. Păi pe unde ai fost, fă, hai să-i căutăm. Păi ce să-i mai căutăm, Firicele, dacă i-am pierdut? Haide, fă, să-i căutăm. Unde, mă, unde? Păi pe unde ai fost? Da, păi eu mai știu pe unde am mai Nu fost. mai știi măi, pe nu unde mai ai știu fost? pe unde am fost, Mamă, nu mai... Firicele. La Ardiles ai fost, că mă omor, Firișele, mă omor sus pausul, scuză-mă, dar trebuie să zic. La Ardiles ai fost. Ia zi, fă, ce căută la Ardiles. Dar nu e adevărat, minte? Eu zic să recunoști că ești mai bine. Am avut o treabă. Ia auzi. Da. Cam ce treabă? Bă, ce întrebări asta, mă, ce treabă? Păi ce vrei să-ți răspundă, doamna? Că ce, normal, a avut o treabă de oameni mari, tu e sănătos la cap. Bă, nu putea să-și facă treaba să te lasi să fii cu banii acasă înapoi? De ce ai dat, fă, banii? Să știi că mie mi-a luat fără să mi ceară, dar a zis că mi dă mâine înapoi. Așa, a zis că ți dă mâine înapoi. Ia auzi. Și noi până mâine ce mâncăm, fă? Păi ce mâncă și astăzi, mă, Firicele? Ia, dracu, să fii tu totul tare. Firișele, bă, o bați degeaba. Cum au bat degeaba? Păi de-aia mai bătut-o și până acum și tot degeaba. Și dacă e să o bați, bate-o bă înainte, nu o bate după. Dar fii atent, că merge pe logică. Banii a plecat de la Ardile, s-a întors la el. Este circulatul banilor în natură. Dacă mai vrei bani, hai înapoi la ăla să luăm ceva, că-i papă repede. Chiar și așa. Hai. Ia zi, Celino, cine ți-a băgat bretonul în ochi, a? Bă, nu mai râde, bă, că mă enervezi. Ți-am zis că ți-o iei. Ia zi, cine te-a bătut? Niște proaste, dar m-a bătut degeaba, că eu nu le-am făcut nimic. Păi nu lor, la bărbaților. Bă, nu mai râde, mă, nu le-am făcut nimic nici la aia, decât am stat de vorbă puțin cu ei. Auzi, dar cum ai stat tu așa de vorbă cu ei? Cum stai tu de vorbă? Ce adică? mai faci, nebunule? Ce miști tu ești, nebunule? Chestii de-astea. Bă, ți-am zis să nu te bagi, că nu-i domeniul tău. Bă, dar tu nu înțelegi că n-am făcut nimic cu nimeni? Păi tu n-ai făcut nimic, tu doar le-ai dat startul, restul și-au făcut ei în capul lor. Ce start, mă? Băi, Gianino, ți-am zis să nu te bagi unde nu-ți fierbe oala? Mă, ți-am zis? Mă, de ce te porți așa? De ce faci tu așa că eu nu înțeleg? Ei zăpăci pe toți de cap! Și cu ce te-ai ales? Gianino,
Bărbații însurați sunt toți la mâna a doua. Bă, dar tu ești surdă, tu nu înțelegi că pe mine nu mă interesează ce te gândești tu că mă interesează? Dar să te intereseze, Gianino! Ar trebui să te intereseze! Da, tu ai nevoie de un bărbat. Am discutat de 1000 de ori despre asta, dar nu de unul însurat, mă, fată! Bărbații însurați care umblă după alta iau defecțiune din fabrică, mai ales aia însurați de ani de zile. Ce nu înțelegi? Păi dacă și fata aia care stă cu el măritată de atâția ani de zile nu i-a dat de cap și umblă după altele, cum o să faci tu treabă cu el, că nu înțeleg? Îți dai seama că și nevasta aia a încercat să-l mulțumească și pe el în toate felurile, nu? Bă, dar tu o ții langa, nu înțelegi că nu mă interesează niciun bărbat însurat? Dar de ce nu te interesează? Bă, dar ce bărbați te interesează pe tine, mă? Nu știu. Dar te interesează bărbații? Da, normal că mă interesează, că vreau și eu să am un gagic. Păi, fă-ți, mă, un gagic al tău atunci. Bă, tu ai avut vreodată vreun gagic? Bă, tu vrei să mă faci să plâng? Mă, Gianino, ce vrei tu de la mine, de fapt, bă? De ce veni la mine? Nu știu, dar pe mine nu mă interesează niciun bărbat însurat, că îi știu pe toți și nu-mi place de niciunul, da? Mai Gianino, mă! Niciun mai Gianino! Eu când mi-am pus peruca asta și am început să mă îmbrac ca tine, mă simțeam și eu mai ca lumea, știu, și mișto era că se uita bărbații după mine pe stradă și îmi plăcea asta, că eram și eu mișto și frumoasă. Ce faci, mă, unde pleci acum? Ce mă enervezi, Aspirinu? Bravo, mă! Mulțumesc mult! Și altă dată, brânzoi. Oricând ai nevoie. Eu nu mai merge cu vorba bună cu hoții, mă chem pe mine. Ia, mersi. Bă, ești prost. Bă, ești nebun. Hai noroc! Ce ai făcut, brânzoi? Ce vreți, mă? Ce faci? Bine, mi-am luat banii înapoi. Ura! Ura ce? Ura, să jucăm foarte bine. Bă, ți-ai luat toți banii înapoi, mă? Bă, eu zic că da. Da? Da. Bă, și eu zic la fel, bravo. Hai, pa. Hai, pa. Ce zici, Firișel? Ia uite, circula tot pe natură. Și cu ce facem? Păi, în primul rând zici mersi când a venit ăștia și la tine, nu? Septembrie, uite, iar mi-aduc aminte de septembrie, m-a apucat toți dracii. Firișele, nu te lasă Dumnezeu bunuțul la greu. Ia uite ce s-a trimis. Acum este și întrebarea. Luăm salam la copii sau servim o vodcă? N-am înțeles. Bem o vodcă și duce și crevuși la copii. Chiar și așa. Libertate, egalitate, fraternite. Ce, mă? Ac vila non capi musca. Bă, ce dracu zice aici, mă? Nu vă băga în seamă. Hai. Bă, septembrie ăsta, bă, fii atent aici. Bă, eu scot din cameră. Ia. E bună ciorba? Îți place? E foarte bun. Bravo! Poftă mare! Hai, mersi. Ce șmecherii